Te-ai întrebat vreodată de ce ți-ai ales un partener dificil? Crezi că ai libertatea de alegere pentru că nu mai hotărăsc părinții sau condiția socială cu cine să trăiești? În realitate, ai mult mai puțină libertate de alegere decât crezi, datorită faptului că faci alegerea din rănile și experiențele din copilărie. Cauți oamenii care recreează sentimentul de dragoste pe care l-ai cunoscut când erai mic. Problema este că iubirea pe care ai primit-o în copilărie nu a fost dăruită doar cu generozitate, tandrețe și bunătate, ci amestecată cu sentimentul că nu ești suficient de bun, cu grija față de un părinte care era fragil și depresiv, cu convingerea că nu poți fi vulnerabil cu adevărat în fața celui care are grija ta. Așa te predispune ca adult să cauți parteneri care nu vor fi musai plini de bunătate față de tine, însă îți vor fi familiari. Poți alunga pe cineva din motive de plictiseală când, de fapt, acea persoană nu te face să suferi în felul în care consideri că trebuie să suferi pentru a fi iubire adevărată. Chiar dacă părăsești persoana care te face să suferi, vei alege tot același gen atâta timp cât nu înveți să te iubești tu pe tine într-un mod sănătos, fără să-ți mai provoci suferință. De asemenea, ai nevoie să înveți cum să acționezi în preajma celor dragi într-un mod constructiv, din postura unui adult responsabil, nu a unui copil rănit. Temi în privat dacă vrei să faci trecerea de la comportamentul relațional de copil rănit la cel de adult responsabil. Sunt Elena Paula și Bei și te susțin să-ți creezi corpul și viața pe care le dorești.